Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru o zi de vibrație 29. Să vedem cu ce ne mai surprinde energia, ce mesaje mai putem descărca din mentalul colectiv. Luați de aici informațiile care vă sunt vouă utile. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături pentru mesaje, pentru sprijin și suport și vă mulțumesc celor care mi-ați atras atenția ieri că am greșit ziua în titlu. Mi se mai întâmplă și mie. Sunt și eu om ca și voi și din neatenție mi-a scăpat. Eram cu o zi înapoi. Asta este. Voi face citirea generală colectivă în această perioadă pentru că mi-este și mie distrasă atenția de diverse treburi pe care le am în viața personală. Sigur că ceea ce spun eu aici este imposibil să se aplice 100% în mod dedicat pentru voi toți la oaltă sau deopotrivă, întrucât voi sunteți 5.000, 10.000, 15.000, irelevant cât. Nu am așa o capacitate să vă spun fiecăruia dintre voi în parte într-o singură expunere, pentru că este imposibil sau poate nu am descoperit eu calea și nimeni nu are această capacitate. Este doar informativ așa și sigur că fiecare dintre voi trebuie să-și folosească discernământul. Vorbim astăzi despre vibrația 29 și despre momentul prezent cu harta astrologică din acest moment prezent. Ce pot să vă spun despre numărul 29 este că avem judecata și eremitul, adică se analizează și se reanalizează cu ușile închise ceva. Este o zi de introspecție, este o zi pentru introspecție sau este o zi în care se întâmplă ceva în culise, metaforic vorbind sau la propriu vorbind. 29 prin perspectiva lui Richard Rudd ne vorbește despre devotament, ne vorbește despre angajament, dar și despre dezinteres. Numărul 29 lucrează în colaborare cu numărul 30, care ne vorbește despre beatitudine, despre lejeritate și despre dorință. Asta înseamnă că putem fi observatori, foarte fini observatori, că ne putem calma pentru a putea obține cele mai bune rezultate, pentru a putea obține cele mai bune răspunsuri sau soluții la problemele noastre. Putem transmuta dezinteresul în dorință, putem aduce o schimbare. Pe această combinație de vibrații 29 și 30 se pivotează ceva, se schimbă o situație, se transmută ceva anume. Este foarte important să transmutăm teama în autenticitate, să ne înțelegem pe noi înșine mai bine ca oricând și pe cei din jurul nostru, dar și marea schemă a lucrurilor. Ce este această mare schemă a lucrurilor? Ne putem imagina, uite, că ne uităm la un film și avem și noi un rol în filmul respectiv. Ne înțelegem rolul, personajul, ce am scris pentru noi, care este scenariul pe care îl avem acolo, dar suntem conștienți de faptul că noi suntem și cei care ne uităm la un film. Adică avem puterea să ne schimbăm rolul, destinul, soarta. Sunt multe lucruri de spus în această privință, este un subiect foarte complex în care nu intru astăzi. Este relevant doar faptul că avem o quadratură puternică între Jupiter și Saturn. Este o energie foarte, foarte spirituală la mijloc, pe care unii sau alții s-ar putea să o folosească în această perioadă, sau o frecvență la care voi vă puteți ridica în acest moment vibrația, fără a fi afectați de nimic din ceea ce vedeți în jurul vostru, de situațiile de viață, de relațiile de iubire și așa mai departe, pentru că doar prin claritate mentală și doar prin iubire necondiționată, prin vibrație înaltă, puteți obține ceea ce vă doriți. În momentul în care ceva nu se materializează în viață, este din cauza unei credințe proprii sau a întregului sistem, a întregului concept în care sunteți prinși, dar și din cauza plasei energetice care ne înconjoară în acest moment, care sigur că da, este Matrixul. Mercur este la 21 de grade și știm că tot prin perspectiva
Lui Richard Rad, 21 înseamnă control sau vitejie, curaj. Și este în perioada de retrogradare, în opoziție cu Jupiter, care este la 17 grade. Și acele 17 grade ne aduc în prim plan viziunea, clar vederea, omnisciența, să văd imaginea de ansamblu înainte de a lua o hotărâre. Este vorba și despre o grămadă de lucruri care pot reveni în viața noastră. Se întâmplă această schimbare prin Pluton în Vărsător, care este la 1 grad, doar că harta zilei este condusă de Marte din Leu la 5 grade. Marte din Leu poate veni cu multă iubire, cu mult foc, cu multă pasiune, cu multă generozitate, dar și cu mult egoism, cu multă putere, cu multă forță, cu multă dominare, cu acea senzație de conflict, ori de natură interioară, ori în exterior. Este așa un fel de tendință de război rece și pun în ghilimelele de rigoare. Să vedem mai departe. Sunt doar niște comparații pe care le fac aici, pentru că să știți, nu știu, poate mai aveți și voi canale de YouTube și îmi scrieți în comentarii, dar eu de vreo 2-3 luni încoace tot șterg comentarii lăsate de boți, de roboți, mi se tot abonează oameni la canal, brusc scade numărul cu 30-40 de utilizatori. Eu înțeleg că oamenii se pot abona și se pot dezabona și sunt perfect de acord cu asta, nu este nimeni obligat să rămână aici alături de mine, atât că este foarte fluctuant numărul abonaților și nu cred că este ceva natural acolo. Și m-ați mai auzit spunând despre algoritm și despre toate aceste lucruri de-a lungul timpului și coincide prea tare cu perioada în care ne aflăm. Așadar, mă voi abține din a face alte comentarii. Uite, avem un număr 6, turnul. Turnul care vine cu revelații care ne pot aduce liniște interioară, pace interioară, să știți, pentru că aici avem un număr 6. Este un 6 de spade, este o soluție. Este ca și când te salvezi dintr-un compromis sau hai să zicem că poți lucra cu o alternativă. Ți se dă o alternativă așa, ceva de genul pe care poți să o duci, cu care ești de acord și nu e un compromis total. Deci poate fi o zi pentru soluții care nu sunt neapărat pe placul tău în totalitate, dar merge. E cât de cât ok. Și eremitul. Analiză interioară 6 și 9. Ce interesant, un simbol al racului. Și aici avem neamul, familia, casa, țara, părinții, spațiul locativ. Pe acesta îl voi lua. Să vedem. Pe zona de relații, plan material și emoțional. V-aș spune multe, dar să știți că nu sunt vremurile potrivite acum. Pe zona de relații avem o regină de monede, un spânzurat și lumea. O situație care se transformă din instabilă în stabilă. O soluție cu care poți lucra astăzi. Pe zona aceasta de relații de tot felul, să spunem că este o zi în care îți schimbi perspectiva sau găsești și pentru tine ceva bun. Pentru cei care sunteți singuri, stabilitatea voastră și o nouă perspectivă despre viață, credința voastră despre tradiții, despre modalitatea în care ar trebui să se desfășoare niște etape din relația voastră, să știți că se schimbă. Veți găsi noi viziuni despre viață care vă pot ajuta sau ieșiți voi dintr-un blocaj karmic care vă poate aduce un început. Se încheie ceva pentru voi. Ori o datorie față de neamul vostru, ori la nivel vibrațional, vă curățați voi așa de ceea ce n-a fost al vostru pentru a putea întâlni pe cineva și puteți întâlni pe cineva, să știți. Un om care este retras sau poate veni către voi, un om care a fost în viața voastră, un om pe care îl cunoașteți, dar nu s-a prezentat până acum în viața voastră sub potențial de partener de viață. Vi se transformă cumva
cel puțin pe această zi, viziunea și devine mai lejeră. Lumea aduce o finalitate. Lumea aduce și un început. Pentru cei care sunteți singuri, aici ar putea să faceți niște calcule sau să aveți niște discuții despre bani sau despre treburi care sunt importante în viața de cuplu și de familie, unde trebuie să faceți niște ajustări. Este o zi pentru a ajusta niște lucruri. Este o zi care va duce lejeritate, este o zi prin care reușiți, da, se produce acea transmutare din dezinteres în dorință sau din deznădejde în dorință. Ceva devine posibil. Poate fi vorba despre ruperea căsniciei pentru unii dintre voi, poate fi vorba despre eliminarea unei supărări pentru alții dintre voi. În tot cazul, sunteți satisfăcuți. Orice s-ar întâmpla pe o vibrație 29 va aduce o satisfacție personală. Să vedem mai departe. Este o zi cu liniște. Asta simt, că este o zi în care să spunem că puteți negocia. Orice ar apărea în viața voastră, se poate negocia. Nu vă zguduie foarte tare. Împărăteasa, sigur că da, pentru că avem și vibrația 30, care vine cu lejeritatea, care vine cu dorința și cu beatitudinea. Lejeritatea este ca un dar. Vi se ușurează cumva ziua. Treceți cu lejeritate peste ceva anume. Nu vă poate supăra cineva astăzi. Nu vă șochează nimic și nu vă surprinde nimic. Poate fi. Pe de altă parte, puteți debloca niște lucruri. Puteți trece peste niște interferențe, peste o opreliște, peste ceva ce v-a stresat, pentru a începe materializarea dorințelor voastre, pentru a putea rezolva ceva care poate avea legătură cu procese, cu credință, cu drumuri pe distanțe lungi, cu judecată, cu treburi care au tot fost în viața voastră până acum tergiversate, confuze și nesoluționate. Pentru unii dintre voi este vorba despre o alegere, iar pentru alții dintre voi este o iubire pură, o frecvență foarte pură la care vă conectați astăzi. Avem safirul și numărul 1. 1 este magicianul, iar eu astăzi am pus toate elementele aici. Și am vorbit ieri despre magician. Forță mentală să materializați ceva, să încheiați ceva, să începeți ceva, să aveți o reușită, să vă iasă ceva ce vă doriți. Este și încredere și speranță, este judecată, înțelepciune și putere. Pluto vă ajută. Vă ajută să vă uniți cu o cauză, cu cineva, în gândire, în simțire, să vă găsiți un partener de viață sau se întâmplă să se soluționeze un conflict pe care deja îl aveți cu cineva anume. Este blândețe și motivație, o veste bună care vă permite sau vă ajută să vă îndreptați către materializarea unei dorințe. În zona planului financiar au ieșit monede, ca și ieri, dacă bine mi-amintesc. Și avem aici un 13, o transmutare, un obiectiv îndeplinit, o cale liberă către ceea ce vă doriți. Stabilitate, credința că poate fi mai bine, o ofertă de lucru, un parteneriat, o colaborare, o idee care se poate materializa, ceva concret. Sunt niște bani care vă pot intra în cont, sunt niște comenzi pe care le puteți face acum, sunt niște soluții pe care le aveți la îndemână pentru a transforma o situație. Este și o amânare pe care o puteți obține cu ajutorul cuiva. Este o zi de tip 6 de spade în care există o alternativă. Nu vă feriți dacă nu vă iese din prima ceva, ci din contră. Încercați să rămâneți într-o poziție de echilibru și de armonie pentru că reușiți. Acesta este potențialul. Să vedem mai departe. Ce ne spune asul de monede? Un 7 de cupe. O alternativă. Ai o alegere. Ai de unde alege.
sau îți vin bani din mai multe direcții, sau îți vin mai multe idei deodată, poți colabora cu mai mulți oameni deodată. Sau ai alternative pentru a face ceva. Poate fi vorba despre vreo ședință pe care o ai la locul de muncă, vă convoacă așa cineva anume, vă transmite, vă informează în legătură cu ceva anume și acolo rezultatul poate fi pentru unii plăcut, pentru alții neplăcut, pentru că există și această neplăcere sub 7 de cupe. Dar uite că pentru voi în mod dedicat este un as de bâte, scânteie, curaj, o șansă, o inițiere, un drum pe care îl faceți și care, să știți că aduce rezultate bune, începe să crească ceva. Este o hotărâre, o decizie foarte importantă pe care o luați. Avem hamacul și casa a patra în Gemeni. Odihnă, relaxare, concediu, pauză. Aveți sprijin, poate plecați cu familia undeva sau vă faceți planuri de vacanță. Poate fi vorba despre faptul că ceva devine definitiv sau se petrec niște schimbări la nivel financiar sau la locul vostru de muncă, dar este un fel de mai bine. Pentru voi este mai bine. Poate ceva a fluctuat și acum se stabilizează. Pentru că a existat aici un boom, ceva, o schimbare pe care nu ați controlat-o voi în mod direct, dar efectul este unul benefic pentru voi. Foarte bună energia. La nivel emoțional avem un cuplu care se iubește. Voi în rezonanță cu ceea ce vă doriți, îndeplinirea unei dorințe, un suflet pereche, partenerul de viață, liniște în casă poate fi, sau confirmarea că cineva vă iubește. Este un nod sud aici. Două simboluri de tip nodul sud. Și aici este o plantă care parcă seamănă cu Crăciunița. Poate aceste sărbători de iarnă vă aduc evenimente fericite. Ia uite, și la regina de bâte este același simbol, nodul sud. Mai este și simbolul leului, dacă ne uităm așa. Energie de foc. Acest Marte în leu acum aduce niște schimbări, să știți, pentru că este la 5 grade și este în opoziție cu Pluton din Vărsător. Aduce niște beneficii, aduce o uniune, va aduce o uniune într-o direcție pe care voi o doriți. Poate fi ceva de genul mă mut aici, mă relochez aici, îmi schimb casa, domiciliul, locul de muncă, se schimbă ceva la nivel de plan financiar, se schimbă ceva în relația mea și este ceva ce îmi este benefic. Nu voi spune bine, nu voi spune rău, este benefic pentru voi și pentru evoluția voastră. Poate sunteți invitați la o sărbătoare, poate aflați că cineva și-a cunoscut alesul, aleasa, poate fi vorba despre copiii voștri care se căsătoresc sau despre voi, despre o confirmare că cineva simte și gândește exact la fel ca voi. Este foarte multă pasiune aici. La nivel medical pare a fi o zi de echilibru, pare a fi o zi în care vă simțiți un pic mai bine. Aici avem soarele pe cer și fiind această energie de foc, să știți că aveți mai multă încredere. Este ca și când vi se ușurează sub o formă sau alta viața, ca și când respirați ușurați sau sunteți mai încrezători. Aici sunt energia feminină și energia masculină, practic voi, dar într-o vibrație mai înaltă, mai aliniați. Are sens ce vă spun? Voi mai înțelepți, mai puternici, mai capabili să faceți niște lucruri, o regenerare și o echipă, un ajutor din partea cuiva sau armonie în casa voastră. Avem eremitul din nou. Ne retragem, hai să mergem undeva, doar noi doi, departe de ochii lumii. Sau este vorba despre o revenire. Avem un 7 de monede. Hai să mergem noi doi undeva departe de ochii lumii. 7 de monede vine și cu regenerare, vine și cu un efect absolut fantastic. Și uite ce interesant, nodul sud este cauza, o acțiune anterioară care acum înflorește. Ceva ce poate a început
Anul trecut, în luna februarie, în 2023, luna februarie, februarie-martie, sau anul acesta, în luna februarie-martie, poate fi ceva de genul acesta, sau ceva ce are legătură cu numărul 2, ori o echipă, ori o relație, ori ceva ce are legătură cu frații, dacă sunteți doi, dar ceva ajunge să crească. Sigur că este vorba și despre o perioadă calmă în care vă regăsiți sau ar trebui să ajungeți la o stare de calm, așa. Și 8 de bâte, o călătorie. Vi se face o propunere pe care o analizați îndeaproape, o propunere pe care nu ar trebui să vă grăbiți să o onorați. Sunteți într-un punct în care este foarte important să analizați, dar singuri ceva. Poate fi așa o zi de introspecție în care să vă gândiți la viața voastră, la deciziile voastre, la familia voastră, la ceea ce sigur că vă interesează în mod direct. Acesta este și Mercur în Săgetător, care poate aduce pe cineva din trecut. Și având un ciclu de 7 ani aici, aș putea spune pe cineva sau ceva care a debutat sau care are legătură cu anul 2018 și acum se clarifică un eveniment, o stare, un gând, o situație de atunci, pentru că are legătură cu Uranus. Se pivotează, așa cum am spus, ceva de la Saturn la Uranus, de la o cale veche la o cale nouă, sau se poate relua ceva ce a fost tradițional sau ceva ce a fost bun în viața voastră. Vi se redă o șansă. De asemenea, vi se spune atenție la semnarea contractelor, la orice faceți în perioada aceasta, pentru că există și scenariul în care puteți regreta. Dar sunt și locuri pe care le puteți revedea, idei pe care le puteți reconsidera. Fantastic de bun. Este o zi spirituală. Este o zi de om mare. Pentru 30 avem Împărăteasa și Nebunul. Ce iubesc eu cel mai mult poate lua naștere. Devotamentul față de nimic. Adică să iubesc totul deopotrivă, să nu fac niciun fel de diferență, pentru că nimicul este și totul deopotrivă. Asta ne arată 0. Este un pântec, este ceva ce poate crește din nimic, dintr-un haos, să aranjezi niște lucruri. Poate faceți curățenie sau poate găsiți niște soluții geniale. Poate avea ceva legătură cu business-ul, cu locul de muncă, cu planul financiar sau se reglează niște conturi. Cineva cu care am avut treabă, așa se zice în engleză. I had business with. Deci o chestiune în care ați fost implicați se poate soluționa, se poate reactiva. Dar este înspre binele vostru, pentru că avem mulți galbeni aici, adică Marte din Leu vă duce pe calea corectă, către ceea ce este bine să se întâmple. Și fortuna. Numărul 26, invizibilitatea. De nicăieri poate apărea în perioada ce urmează o surpriză, o șansă, o situație care salvează ceva legat de gemeni, de călătorii, de cursuri, de familie extinsă, poate fi ceva legat de Jupiter, de Săgetător, poate fi ceva legat de Berbec, poate fi Vărsător sau poate fi Leu, ceva de genul acesta. Nu se exclude nimic altceva. Noroc. Noroc să-ți găsești drumul, noroc să aduci lumină. Noi suntem oricum lumină. Se luminează ceva. Am luat ceva talismane. Uite, pentru stresul, pentru gândul pe care îl ai acum, care îți domină atenția, vei vedea lumina. Se întâmplă ceva favorabil. Ai așa o sclipire, ai un ajutor din planul acesta invizibil să înaintezi. Trebuie doar să atingi această
vibrația nebunului. Asta înseamnă încredere deplină, totul sau nimic. Să te detașezi de la gândurile pe care le ai acum, pentru că așa îți va fi bine. Poți lucra, poți schimba ceva, nu este încă nimic bătut în piatră. Prietenii nu mint. Un grup de oameni, niște colaborări, discuții, un eveniment, o sărbătoare la care poți merge, alături de oameni care ți se aseamănă, cu care rezonezi pe deplin sau te simți tu sprijinit cumva, se poate repara ceva. Din nou numărul 9, numărul 12, la 12 grade se regăsește Saturn acum, 12 și 17. Să găsești modalitatea prin care să ieși dintr-un blocaj, dar o găsești prin înțelepciune, prin altă perspectivă. Parcă ți se dă altceva de ales sau parcă respiri ușurat. Ca și când nu este chiar soluția optimă, dar parcă îți convine mai mult decât ceea ce ai deja. Sau este altcineva care vine și face așa: ia uite pe aici direcția și tu nu vedeai. Floarea vieții, însănătoșire, împuternicire, te simți mai bine. Un tratament de roade. Pentru alții dintre voi este ceva legat de istoria voastră, de niște amintiri prețioase pe care le aveți. Aici este diavolul. S-ar putea să fie nevoie de moderație. Un pic de moderație. Poate avea legătură și cu niște autorități sau cu ceva care vă stresează foarte tare, cu o procedură unde vi se spune să faceți lucrurile pas cu pas. Magicianul din nou ne urmărește ca și zilele trecute. Sigur că noi suntem acum magicieni. Oare ce-om face noi așa la nivel planetar de tot apare? O direcție nouă, o cauză. Cumva Pluton în Vărsător ne spune că umanitatea se unește sub o cauză comună. Egalitate, fraternitate, libertate. Avem o direcție și aceea este să evoluăm. Pot fi și animalele de companie aici, uite ceva în zona de interes a animalelor de companie. Căutați ceva pentru animalele de companie. Avem o înghețată. Atenție la micile plăceri sau atenție la răgușeală, la aparatul respirator, la imunitate scăzută. Crește ceva, decolează ceva, vă pregătiți de un început, de o schimbare mare. Sau uite-te cu atenție la ceva anume, uite, două înghețate, parcă mergeți la o întâlnire cu cineva, unii dintre voi, și vă sorbiți așa din priviri sau căutați să vedeți cât de mult vă asemănați. Sigur că pot fi suflete pereche, sigur că pot fi conexiuni din acelea pe care doar poeții le pot descrie. Oricât de greu ți-a fost, reușești. Avem această simbolistică a profesorului. Ai învățat ceva și acum știi. Și vezi că poți vedea mai bine ceva. Sau fii un pic mai atent. Mai există un strat, mai există un substrat. În ceva anume. Se transformă stresul în ceva minunat, așa cum am simțit deja. Deci transmutăm o teamă în sens, o teamă în dorință, o teamă în scop. Inițialele sunt L și P. Este un plural, o zi pentru parteneriate, o zi în care o însemnătate deosebită o au fie prietenii, fie familia, fie viața, relația. Și dacă sunteți singuri, ceva bun se întâmplă pentru acel potențial de manifestare al unui parteneriat la care vă gândiți voi acum. Sau poate fi vorba despre faptul că se energizează ceva. Vedeți ce palid este acest om. Își revine ceva la viață, își revine o situație foarte bine. Niște puncte, acumulați niște puncte, o recompensă, văd aici, un dar, un cadou. Este vorba despre o echipă, ai nevoie de o echipă, trebuie să te sfătuiești cu niște oameni și te bucuri în urma unei întâlniri. Este și o tragere, o extragere. Scoți ceva, afli niște informații, retragi ceva.
o arhivă, poate, niște documente cu care poate lucrezi, ceva notariate, instituții, sunt atât de multe încât și pol, se pivotează, se schimbă centrii. Și prin asta vă voi spune un lucru, uite. Se merge de la dreapta la stânga, de la stânga la dreapta, dar este mereu pe același axe. Și pentru a fi bine, omul, ca să fie cu adevărat bine, trebuie să iasă de aici, ca să poată deveni magician. Dar societatea veche, de unde oamenii acum ies către ceva mai bun, cel puțin așa ar trebui să fie. Este o zi cu surprize. Este o zi în care unii dintre voi vă puteți face amintiri. Este o zi în care unii dintre voi poate mergeți în service cu mașina, alții dintre voi la medic, poate cu animalele de companie, sau poate salvați și duceți un animal de companie, un cățeluș, o pisicuță la medic, un cal, ceva. Poate fi vorba și despre niște plante de care aveți grijă, despre ceva legat de biochimie, de chimie, de analize care vă ies bine, sau s-ar putea pentru unii dintre voi să vă iasă niște analize ușor mărite, cum se spune, dar pentru că trebuie să aveți un pic de grijă și știți cum să rezolvați, nu este nimic complicat, complex, pentru că se poate ține totul sub control. Lucruri bune, dar o zi în care trebuie să vă temperați, să fie totul cu măsură, fără extreme, pentru că am spus la numărul 28 că acea totalitate poate naște extreme și extremele sunt o capcană, pentru că atunci când avem două extreme există manipulare. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi superbă, minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!